Legendarii trupei Scorpion s-au întâlnit pentru ultima dată cu fanii lor din România. Mii de oameni au venit la concertul care face parte din turneul de retragere al formației. Pe unii dintre ei însă, ultimul rămas bun i-a lăsat cu un gust amar. Cu doar câteva ore înaintea evenimentului, fanii au forțat intrarea astfel că la porțile de acces s-a produs o busculadă. Mii de fani au așteptat cu sufletul la gură ultimul concert al formației Scorpions. Au fost cu adevărat alături de membrii trupei și au fredonat fiecare vers. Iar membrii formației au promis fanilor un spectacol incendiar și s-au ținut de cuvânt. Mă bucur foarte mult că a reușit să vin. Senzațional, nemaipomenit. Dacă s-ar putea să mai văd o dată, poate în altă viață ar fi perfect. În timp ce în fața scenei cei mai mulți fani traiau clipe de neuitat, la poartă alții încă încercau să ajungă în jurul scenei. Toată această aglomerație este cauzată de faptul că românilor le place să facă totul pe ultima 100 de metri, iar acești oameni care sunt aici în spatele nostru nu au bilet. Printre piesele pe care fanii Scorpion s-au bucurat să le asculte live la București s-au numărat Wind of Change, Dynamite, Still Loving și Rock You Like a Hurricane. Let me take you far away, you're the light, and take my hand, the best is yet to come. La final, marea de oameni a aplaudat minute în șir prestația formației. Fanii au plecat acasă fericiți că i-au văzut pentru ultima dată live pe cei de la Scorpions. Organizarea, însă, spun ei, a lăsat de dorit. I-am mai lăsat vocea. Sonorizarea nu mi s-a părut foarte, foarte bună. E locația, din păcate, nu e chiar potrivită pentru așa ceva. Felul în care a fost organizat este o rușine. Habar n-aveau să ne spună unde trebuie să intrăm, ne-au purtat de la o intrare la alta. Erau nepoliticoși, erau neinformați. Turneul de retragere al trupei Scorpions a început anul trecut și se va încheia la sfârșitul anului 2012.